Opel Zafira a fost reinventată din temelii și impresionează în zilele noastre cel puțin la fel de mult cum a făcut-o originala Zafira, când a fost lansată în 1999. A treia generație a acestui model, pe care o vezi în imagini, se cheamă Zafira Tourer și este comercializată în paralel cu generația anterioară a Zafira, după modelul de succes Astra și Astra Classic. Opel Zafira Tourer, ajunsă și pe piața din România în 2012, afișează noul design Opel, cu elemente estetice tip aripă sau bumerang. Interiorul este preluat de la modelele Insignia și Astra, dar ușor reconfigurat. Instrumentele de bord și toate comenzile sunt identice, însă ambalate într-un bord ușor diferit. Oricum, Opel e un pic în urmă față de restul mărcilor în ceea ce privește modernitatea afișajelor cu cristale lichide. Sunt mai de școală veche. Modul în care a fost conceput habitaclul acestei a treia generații Zafira este însă de-a dreptul spectaculos. Scaunul din centru spate poate fi rabatat, iar marginile lui se transformă într-o cotieră imensă. Cu această mașină am parcurs 5000 de kilometri în 10 zile, pe ruta București-Paris și retur. Cotiera supradimensionată poate fi un bun suport pentru laptop, cot, cap și chiar picioare, dacă te plictisești și vrei să stai în poziții mai puțin convenționale într-o mașină. În plus, spătarele scaunelor din spate sunt reglabile. La funcționalitate se adaugă desigur spațiile pentru depozitare. Zafira Tourer are 13 astfel de spații închise, 10 descoperite și 6 suporturi de pahare. Aproape oriunde îți trece prin cap să pui ceva, în Zafira Tourer ai unde. De mare spectacol este și spațiul dintre scaunele din față. La bază există un loc imens în care încap sticle de 1,5 litri. La mijloc se află o felie din plastic cu suport de pahare, iar deasupra stă cotiera. Cele două piese sunt mobile pentru funcționalitate maximă. Partea proastă e că aceste două bucăți mobile sunt mediocre prin concepție și scârție de fiecare dată când le atingi sau când mașina rulează pe un carosabil nu foarte neted. Nici liniile bordului nu se aliniază perfect cu ale portierelor. Pe scurt, Zafira Tourer suferă un pic la partea de calitate a concepției și execuției interiorului. Iluminarea foarte modernă a habitaclului cu tehnologie LED de culoare roșie salvează puțin situația. E cel mai frumos iluminat monovolum din segment, cu lumini inspirat dispuse în portiere și pe șina metalică centrală. Un interior maro sau bej e de preferat, ar pune în evidență mult mai bine habitaclul modern decât o face această piele neagră. Să nu uităm al treilea rând de scaune. Locurile din portbagaj sunt decente și beneficiază și ele de suporturi pentru pahare. Mult mai util este însă spațiul de 710 litri în configurația cu 5 locuri. E pur și simplu imens. Mașina din test are echipare de top, Cosmo, fără prea multe opționale, însă cu un motor din partea superioară a gamei. 2 litri turbodiesel, de 165 de cai și 350 Nm cuplu. E un propulsor foarte plăcut în exploatare și destul de vânjos încât să nu simți că tragi de mașină atunci când e încărcată. Până la Paris și înapoi, cu 4 oameni și portbagajul plin ochi, rare ori am simțit nevoia de mai multă putere. E un motor foarte potrivit pentru Zafira Tourer. Consumul mediu pe 5000 de kilometri a fost 6,2%. Zafira beneficiază de suspensii și direcție foarte apropiate de cele ale modelului Astra, așa că e o mașină foarte plăcută în exploatare cu un comportament echilibrat și previzibil. Te poate purta pe serpentine cu plăcere, cu viteze mult peste limita de suportabilitate a stomacului pasagerilor. Zafira Tourer pornește de la aproape 22.000 de euro cu TVA, iar o versiune identică cu cea din test are un preț de circa 30.500 euro cu TVA. E o mașină de familie aproape ireproșabilă, practică și confortabilă, iar pentru cei care o găsesc prea scumpă sau neinteresantă, există alternative serioase la mărcile franceze și japoneze.